Domnilor și domnilor, că Oana Ioniță este expert în din ceea ce privește dansul și din seria Ce naște din pisică, oare ce mănâncă? Avem aici Izabela. Doi șoricei. Și domnul Max. După cum vedeți, foarte simpatici amândoi, abia așteptau să vină. Pe Max o să-l vedeți mai târziu într-un rol spectaculos. Sunteți în regulă? Relaxați? Max n-are nicio treabă, nu? Da, este... Ba da. Da? Ești foarte drăguț. Da. Te așteaptă Tudor, am înțeles. Da. Doamnelor și domnilor, de ce să pun eu întrebări copiilor când avem specialistul nostru? Tudor întreabă, Izabela și Max răspund. Tudor, ai legătura. Bună, Izabela! Bună, Max! Max, am auzit că ești pasionat de gaming. Ce jocuri joci și de ce îți plac? Ia zi, Tom. Mie îmi plac jocurile ca Roblox. Roblox. Ăla-i cel mai preferat de-al meu. Și cât joci pe zi Roblox? Aproape în fiecare zi. În fiecare zi? Uneori, aproape în fiecare zi. Aha, te lasă mami în fiecare zi, nu? Și așa. Da, ar fi bine mă să joc, o convingi cumva să te lase mai mult, nu? Mă joc și cu jucăriile, că vreau. Da, cu ce jucării te mai joci? Fizice, jucăriile fizice, cum ar fi noi. Ah, apoi suntem jucăriile fizice? Fizice, da. Dar nu lași băiatul să uite la prea mult? La... Nu, are un timing, știi? De trebuie să meargă și la sală, are și multe activități și la sală și la și acasă și teme și făcut cu bunica din Suceava online, știi că... Na. Se înțeleg foarte bine, dar îi place foarte mult să joace. Nu vrem să-i răpim din timp, dar totul trebuie să fie făcut cu măsură, ca în viață. Nu ai voie să faci prea mult. Totul dăunează grav sănătății atunci când e făcut în cantități foarte mari. Eu zic că au activități ponderate. Într-adevăr, îi place, foarte pasionat și e foarte bun în... Cred că copiii din ziua de astăzi sunt foarte buni la tot ce înseamnă gaming. Asta și urmăresc tot ce înseamnă tutoriale pe YouTube de cum se joacă. Ideea e să fiu aproape de el ca să urmăresc ce e bine să vadă pe YouTube și ce nu, pentru că sunt și videouri care nu sunt ok pentru vârsta lor. Dar e pasionat de tot ce înseamnă viață dinamică. Am înțeles, maestre. Hai să vedem altă întrebare. Izabela, povestește-mi de acel accident la picior și cum te-a oprit să mai dansezi. Păi eu am avut și am în continuare fisură de meniș și Doamne ajută, sper să-mi revin. Vai de mine, dar cum te întreabă Tudor, cum s-a întâmplat? Păi am făcut nu știu ce mișcare pe vârfuri întoarse și am căzut un pic strâmb pe genunchi. La dans? Da, și a început să-mi trănească și de atunci a început să mă doară. E și o supra-solicitare. La un moment dat, când faci foarte mult, într-adevăr, intervine supra-solicitarea. Lucrurile astea se pot întâmpla și accidental, și pe scări. Poți să cazi pur și simplu, fără să fii făcut ceva în prealabil, fără să fii făcut gimnastică ritmică sau salturi sau danilove. Poți să se întâmple de la ceva firesc și simplu. Cu toate că nu se întâmplă la vârsta lor. Adică e prea devreme să se întâmple asta. Eu sper foarte mult, am făcut mai multe remeneuri, suntem în tratament, am fost la mai mulți doctori. Previziunile nu sunt foarte bune, dar în același timp încercăm să ne revenim pentru că e mică, e în creștere și se pot. Am priceput. Deci anul ăsta mai încolo te apuci de dans, nu? Aș putea într-o lună, două, dacă îmi revin și iau tratament zi de zi. Bine. Îți urez mult succes și multă sănătate. Mai avem întrebări? Ia să vedem ce întrebări mai avem, domnul Tudor. Max, cine dansează cel mai bine în familia ta? Tu, mami sau Izabela? Tati. Dansează și tati. Nu, tati e tenor la operete. Acum n-a putut să vină pentru că are repetiție generală. Are un spectacol mâine și n-a putut să vină, dar ar fi culmea să danseze el. Mami glumește. A fost chinuit la nuntă puțin, dar mami glumește, nu? Dar cine dansează cel mai bine? Cine dansează cel mai bine? Noi doi. Tu cu Izabel, nu? Da. A, și mami așa și așa, a? Nu prea. Nu, și mami. Da, când era mică dansa foarte bine. Acum este profesor de dans. A, și de balet. Profesorul nu mai dansează, nu? Uneori îi arată, dar... Arată, dar nu mai dansează cum dansa ea când era ea, nu? Fac un fel de promo. Aia e treaba. Când ești profesor, ai înțeles, Morise, cum e treaba? Când ești profesor, nu mai dansezi. Max, vrei să-mi arăți acum cum dansezi tu?
Trebuie să ne pregătim, avem costumații, avem tot. Aveți costumații? Trebuie să ne schimbăm acum. Atunci dacă avem hai să mergem cu întrebările mai departe și după pauză o să ne danseze Max ca să se poată schimba. Hai să vedem, următoarea întrebare atunci. Dacă mama voastră este numită Bebelușa, cum să vă spun vouă? Uite, o întrebare. Toată lumea îi spune în presă Bebelușa Oana, pentru că asta era rolul ei la Cărcotaș. Culmea e că mai îmi spun și părinții la sală, câteodată când mai vin doamne, doamna Bebelușă, cum ziceți că ar trebui să vină copilul mai pregătit? Păi atunci poate că e Bebelușă. Păi și eu sunt Bebelușă, dar voi ce sunteți? Aia, dacă voi sunteți copiii Bebelușei, voi cine sunteți? Eu aș putea să fiu părintele Bebelușei. Tu vrei să fii mai mare decât Bebelușă? Ai văzut? Da. Te-ai tras părinte Bebelușă. Așa. Deci cum, adică voi sunteți Bebelușii Bebelușei, sau cum? Cam așa. Cam așa, nu? Adică noi suntem prietenii Bebeluși. E foarte important să fii prieten cu Bebelușa. E important să fim prieteni cu părinții, că dacă nu suntem, nu e chiar fan. Bebelușul mare, Bebelușul puțin mai mare și Bebelușul mic. Am înțeles. Foarte drăguț. Foarte drăguț. Îmi place de Max că e foarte spontan. Mai departe. Domnul Tudor. Cum se pupă și se răsfață părinții voștri? Acu să vă văd. Max. S-a intimidat. Hai mai să-i răspund. Ia zi, Max. Eu cu Isabel uneori ne pupăm de iubire. Nu, mami, părinții voștri, nu voi. Voi vă pupați, între că voi... cum vă... Da, bine că nu vă aveți ca frații, că de obicei se spune că atunci când te ai ca frații te baci cu fratele. Sau permanent. Dacă vă mai ciondăniți așa? Rare ori. Tocmai s-a terminat un scandal. Am înțeles. Nu, sunt ca frații. Am înțeles. Se iubesc, se ceartă, se păruiesc, chiar se bat, iar se iubesc, chiar... Am priceput. I-a pus mâncare astăzi, i-a pregătit înainte de să vină, au vorbit de activitățile lor comune, iar foarte se păruiesc, chiar... Da, deci când ei, mama și cu mami și cu tati, sunt ei așa ca doi porumbei, că suntem în săptămâna iubirii, cum fac? Eu sincer nu i-am văzut niciodată pupându-se. Vă ascundeți bine. Ba da, stai. Eu i-am văzut odată, Și zi-mă, Max, cum a fost? Zi și mie. Hai că mor de curiozitate, cum a fost? Pe obrăjori? Ce frumos, deci așa. Deci ne ascundem în casă, nu... Na. Ești în rolul tău cel mai frumos și cel mai natural, nu-i așa? Eu sunt un fel de spion mic. Se vede. Devii spion din ce în ce mai mare, am observat. Nu am prea mult timp cu ei. Sunt toată ziua preocupată ori de ce fac ei, ori de ce se întâmplă la sală. Mi s-a schimbat total ritmul de viață și tot ceea ce fac este în jurul copiilor. Din păcate nu mai am așa de mult timp de televiziune, cu toate că a fost un aspect din viața mea foarte important și major, care m-a ajutat să-mi schimb cumva radical traseul. Dar ce fac acum nu e schimbarea traseului meu, e schimbarea traseului altor generații care vin și simt că contribui cu ceva la schimbarea valorilor și mentalităților în ceea ce privește arta și domeniul coreografic în România. Dar e altceva, e altă direcție și îmi place ceea ce fac. Partea asta cu afacerea nu prea am înțeles-o și încerc să o înțeleg, partea asta cu banii, de a înțelege un business. Nu se poate, Mona. Da, dar eu sunt mai artistă, sunt mai creativă și mai... Trebuie să ai pe cineva cu business-ul lângă tine. Florin, cum e? Florin e mai artist decât mine. Unde vă găsi de neic așa artiști? Tudor! Da, și dacă facem cu pasiune și ceea ce ne place, facem din iubire. Să dea Dumnezeu să vă ajute cel de sus să fiți bine. Tudor, mai avem vreun mesaj pentru prietenii noștri? La revedere, Isabela și Max, ne vedem în martie. Chiar așa, martie, se termină în februarie, vine martie acum. Felicitări. Nu știam că Max este chiar atât de bun. Este puțin că el nu și-a ieșit încă din rol. Este încă în personaj acum. Ce personaj ești, dragă? Venom. Îmi place foarte mult filmul, deci îl iubește pe Venom. Foarte frumos, dar îmi place că și-a luat o figură așa foarte serioasă. Ia, dar așa e, știi, acum e... E acolo, da. Vă iau, băi, știi? Foarte, foarte tare. Acum s-a transformat. Foarte bine. Felicitări, deci chiar este... Și am observat că ești ca un antrenor foarte focusată să facă. Adică ești extrem de, extrem de concentrată. Dar și nu l-ai văzut pe soțul meu cum e când dansează el. El are un singur copil, eu mai am 400 la sală, dar
dar a avut un moment cu care tot așa s-a calificat la finala mondială. El a început, el are 7 ani, adică e destul de mic și face și street dance și break dance și balet și gimnastică. Asta îl ajută să fie cât mai complex în tot ceea ce face. Sper să aibă o carieră cât mai lungă, deși soțul meu... Va fi un foarte bun dansator. Da. Soțul meu vrea să facă canto. Bună, deci... foarte bună. Da, înseamnă. Bravo, bravo, Max. Mulțumim, Cristi. Izabel, tu unde vrei să ajungi cu dansul? Păi eu vreau să ajung destul de departe, cum ar fi la vreo 50-60 de ani, dar cred că mai devreme. Ce vrei să faci la 50-60 de ani? Adică ce, nu mai poți să faci nimic atunci, știi, e prea târziu. O să fie profesoară, păi, dragă. Vreau să predau. Vrei să predai, dar înainte să predai trebuie să dansezi. Da, și asta o să fac. Bine. La operă sau vedem noi unde, ori la noi, ori în România, ori în străinătate, depinde ce o să ne rezerve viitorul. E foarte frumos. Uite, băi, cum a ajuns soțul ei, un artist extraordinar, o voce extraordinară, cu 3 dansatori în casă. Îți dai seama cum e acolo când încep toți dansatorii să se miște și el săracul într-un gol trebuie să facă și el. Mia, Mia. Da. Da, nu mai are loc să repete, crede-mă, repetă doar la teatru de operetă Ion Dacian. Deci acolo repetă. Noi repetăm, am ocupat casa, am ocupat sala și așa e bine să fie, toată lumea își face de cap cât se poate de mult la noi, pentru că suntem o familie de artiști și ne place să fim creativi non-stop. Mulțumim foarte mult, Oana Ioniță! Mulțumesc eu! Izabel și Max. O echipă, un trio formidabil.